bună ziua, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Shark Bite, un joc foarte interesant de care sigur ați auzit, că dacă n-ați auzit, e clar că nu va juca Roblox cum trebuie, că doar cei care se joacă Roblox cum trebuie au de ce e la Shark Bite. Dar nu ne vom juca orice fel de Shark Bite, ne vom juca Shark Bite 2. Adică e ca Shark Bite 1 numai 2. O să înțelegeți. Acum se face Shark, se alege care va fi Shark-ul. Și va fi fata asta care va avea 10% șanse. Astăzi ne vom juca cu Duc Marinul nostru preferat, pentru care mi-am strâns foarte mulți bănuți, am economisit foarte mult, am mai mâncat timp de 3 zile, pe puțin. Și acum avem Duc Marinul și ne vom juca cu el. Așa că da, m-a invitat cineva foarte frumos din partea lui. Dar nu o să mă duc pentru că e un țăran, pentru că eu am Rufusul adevărat. Stai că eu încerc să mă sincronizez aici. O veni Shark-ul, perfect. Apăs pe Q pentru a-mi reduce Duc Marinul meu la tăcere. Uite, un megalodon. Bună ziua, domnule megalodon, nu notați? Mi-am folosit harponul. Dar se pare că domnul ăsta e cam AFK. Cred că nu e AFK, am senzația eu așa vagă, dar am. Se pare că nenea ăsta când iese la suprafață, cred că l-au reperat radarele. Ai încărcat? Perfect! Eu sunt Rufus Marin. Cel mai șmecher Rufus. Opa! Haia! Reload. Da. Neata, să știți că cam trag în dumneavoastră. Bă, dar rechinul ăsta nu se prinde și el că trag în el. Bă, Ios Marcele, Gogule. Bă, oare pot să mă duc lângă el? Bă, oare mă vede? Nu mă vede, că e prost. Gata, bă, ce șmecher am fost. Pe locul 1, cred, 155, ia vedeți, mă, Alex, cred, 10, mă, ce mai șmecher Alex. Vedeți, mă, ca voi, mă, țăran, bă. Așa că vom mai avea timp de încă o rundă, de care de-abia știu să ne jucă. Bun, ei, n-am dat și mi-arma de la tine din spate. Ce gălbejit ești. Hai să vedem pe cine va fi următoarea noastră țintă. Va fi asta nu dă dacă e fată sau băiat. Acum ne vom invita un aliat. Adică vom face ce face orice om depresiv. Va da invite la tot serverul până când îi va răspunde cineva. Nimeni? Da, se vede cât de mulți prieteni am. A intrat cineva, Doamne ajută! Cine ești tu? Bună ziua, eu sunt Grigore. Eu sunt Grigore, pe dumneavoastră cum te cheamă? Bă, dar ăla e... Bă, dar e fake. E fake treaba aia, că mi-l arată. Bă, asta n-are sens. Să spawnă rechinul la mine în cam. Bine că trage și ăla, Doamne ajută. Marcele, tu tragi, da? Eu mai harponez rechinul ăsta o leacă, deși... Bă, nu știu cum să zic, dar cred că ne vede. Ba nu, Și am crezut că se întoarce după noi. Nu știu ce au rechinii și dacă văd submarinele astea, parcă așa i-a apuc o milă. Bă, da. Poate încerca acum să ia o bucățică din noi. Gata, s-a dus. S-a dus. Pe băiatul aici. Andria 2009. Noul meu prieten de acum. Bă, uite, Andria 2000 așa. Uite, friend request. Ia să vedem. Mă acceptă ca prieten și ca aliat. Acum am un new friend. Ce-mi place că am un new friend. Gata, băiatul meu, gata, bă, vezi, mă. Te duci la Alex în barcă și acolo ești om adevărat.
M-ai invitat tu, nu contează. Eu mai invit oameni, că nu mi-e de ajuns un singur prieten. Ah, perfect, mai vine un prieten. Bă, de-abia aștept, mă, mai băgăm oameni în barcă. Perfect. Acum ne coborâm. Da, am văzut că de-am căsit eu ăla. Stai, pe ce s-a întâmplat? Hopa. Dar bine că m-am băgat eu. Înainte m-am băgat până nu mai văzut. Uite, asta e aia mare principală pentru care floricică. A, super, am... Bă, numai prieteni de ăștia ruși dau eu. Ce-ai făcut, bă? Marșele, Grigore. Urcă, bă, în barcă, bă. Nu zic că se face, nu? Ah, stai un pic. Stai. Acum am dat seama, avem un bug. Se pare că nu mai avem oxigen. Cred că băiatul ăsta m-a anunțat că nu mai avem oxigen, dar cine să-l vadă? E vina mea că am niște prieteni așa neimportanți. Aha. Stați că te-aș ajuta eu, bă, dar nu prea pot. Gata, îi dau. Bine, hai că-l mai prinde dacă e. Băieții, nu știu cum să zic, dar cred că nici cam vede. Hai că cred că s-o termina bug-ul. Păi, dar de ce? Bă, avem un bug, e pe bune, avem un bug, bă. Nu mai putem intra în apă. Sub apă. S-o dus ăla. Așa că parcă i-am văzut codița lui de rechin șmecheros. Și frumos. Am mai dat o dată în codiță. Bă, dar l-a luat, nici măcar nu cred că l-a văzut. A, cred că ne vrea. Par unde mai vrea. S-a răzbunit fraierul. Ha. Bă, stai, cred că acum iar ne vrea. Stai, mai dă-i, fă să se răzgândească. Harponul meu, bă, harponul meu minte nu are. S-a dus tot ce-am făcut. Mi-a luat bucățica de sub mine. Marcele! Bă, dar mi-a lăsat ăsta niște bucăți foarte solide, nu știu cum să-i zic. Nu știu cum pot defini mai bine sentimentul de mulțumesc rechinei, simți că mi-a omorât familia. Cred că mi-am văzut volanul sub apă. Măcar mi-a mai lăsat un scaun, Doamne ajută. Nu pot să mai stau pe el? Ba da, uite că pot, ce frumos să-și fac de mie pe scaunelul ăsta. Ajutor, mănec! Așa că copii, aveți grijă să nu vă întâlniți cu un rechin care să vă mănânce tătăbar. Luați aminte vorbele acestea înțelepte spuse de Alex. Am văzut umbra la viață și am crezut că ia uite, volanul meu frumos, ai fost pe volan? Normal că poți sta pe volan, mă, pe volan. Volanul e cea mai bună componentă a mașinii. Sau bărcii, în cazul meu de față. Bine, domnul, bine că l-aduceți la mine, bine că l-aduceți, aduceți-l. Stai că... L-am nimerit. Hai că dacă să ne imaginăm că aș avea... Mai stai un pic mai aproape. Mai aproape mă de mine. Hai mă că nu mai e mult. Dacă cumva vine o dată pe la spate... Acum ar trebui cea mai bună chestia mea
Bă, îl omor, dar nu pot. Că nu pot să ajung la el. Pe bune. Ăsta efectiv s-a întâlnit cu rechinul și bă, un hit. Atât. Acum vom merge mai departe în următoarea noastră aventură. Dar bine că eu aveam 9 șanse și el avea 2 și a picat el, nesimțit. Hai să mai invităm oameni la noi în barcă, pentru că cât mai mulți cu atât mai bine. A, se pare că... A, bă, nu. Da, nu, și da, nu a intrat cam nimeni. În afară de ăștia doi care sunt băieții mei, mă, șmecherii mei. Care i-am lăsat din greșeală să moară. Din greșeală. Repet. Unde tragi, bă? În sfârșit s-a reparat bug-ul ăsta, Doamne ajută. Da, cred că am intrat pe gaura greșită. Nu este nimic, o să scurtăm un pic drumul și o să intrăm direct pe aici. Nu contează că pe aici este rechi... Unde-i prietenul meu, mă, ăla? Mi-am pierdut prietenii. Ăștia de să aruncă în barcă, din barcă. Ți-o trebuie ție, coleguțul, să te arunci din barcă. Bine, acum vă voi arăta cel mai interesant lucru pe care îl puteți face în acest joc folosindu-vă de duc marin. Puteți să vă duceți aici, la nivelul ăsta, și să faceți asta. Ta-da! Ce părere aveți? Sper că vă place. Dați like dacă v-a plăcut treaba asta. Da, vedeți ce se întâmplă dacă șeriful Alex Harponistul nu e aici? Uitați ce se întâmplă, bărci scufundate, rămășițe de oameni. Rămășițe de bărci. Doamne. Nu se mai poate așa, nu se mai poate. Pututa... Ah, mă mestecă. Da, nu a fost prea bine. Haideți să dăm spectate. Uitați, așa arată un rechin, uitați, așa arată în interiorul unui rechin. Să vedem cine se mai întâmplă. L-avem aici pe domnul pescar care încearcă să fugă de rechin cu scunele la foarte bine pripotit acolo. L-avem pe domnul ăsta care cel mai probabil să AFK. Ăsta aici târăște prietenul într-o gogoașă foarte frumos de altfel și ăsta este cel mai probabil AFK. Și aia. Revenind, ăsta și ăsta. Care se pare că l-au prins pe domnul Gigel. Ba nu, domnul Gigel reușește să scape și este apucat în gură și rămâne cu pistolul în aer. Mai departe avem pe domnul Tantea asta aici, care nu știu ce face, nu înțeleg pe ăla, foarte frumos ce face. Ăștia atât AFK au rămas, dacă câștigă ăștia mă sinucid. Rechinul nu știu unde îi. Se pare că l-au făcut pană și rechinul aici. Unde e mă rechinul? Da. Rechinul se cam paralel cu restul lumii. Ba nu, reușește să se prindă. Și îl apucă pe ăla din colac, reușește, face schemă și l-au prins. Ce frumos stau ăia doi la el în gură. După aceea nu știu cum se dezintegrează restul rămășii soldana. Efectiv, îți doi player AFK în tot serverul ăsta. Îți AFK. Și tu nu-i poți găsi, pe bune. Ești o rușine pentru nația ta de rechină. O rușine ești, mă, asta ești, mă, rechină. Uite ce frumos se face aripiora aia. Uite. Da. O reușit și, stai, gata, și. Bă, efectiv, e dat din greșeală cu coada. Așa, perfect, bravo, rechinuțule. Bravo, rechinuțule, tată. Shark nesimțit. Da, uitați așa, Shark-ul a câștigat. Gata, am ieșit din spectate. Aha, frumos. Tu ești, mă, Shark, mă, tu ești. Ia uitați-vă și voi, uite, vedeți pe ăsta mic, uite, ăsta mic cum o prins pe mine.
Vedeți câți playerii de aici, aproape majoritatea și-au pus fața asta? Că am auzit că e gratis și uite, îți fac ochii, clipești. Wow! Mereu mi-am dorit să clipesc în Roblox. Cred că ar trebui să existe un joc în Roblox ceva Clipit Simulator. Nu, domnul, nu mă invitați dumneavoastră pe mine, eu vă invit pe dumneavoastră. Și tu dacă ai fost urechi și nesimțit, tot te voi primi și pe tine. În mica asta. Păi da, ce-mi place cum se mai... No, uite. Vedeți cum trebuie să pierd eu timp? Uite, eu aveam timp aici, e important. Dar cred că da și este, cel mai probabil. Uitați cum am pierdut eu rechel. Uitați așa, adică, uite. Ce înseamnă să-ți iei oameni la tine în barcă? Sperăm că v-a plăcut episodul de azi. Știu. Nu a fost prea lung. Știu. Am murit de cam mult. Deși asta e. Sper că v-a plăcut totul. Ne vedem pe data viitoare. Pa!